spate și-mi bântui fără milă gândurile toate. Ajunge, oprește-te, m-am săturat până peste cap să nu pot să închid ochii nopțile. Iau o țigară, mă las pe spate și timpul zboară. 5, 6, 7 dimineață, iar vorbesc cu Jack, ceaiul pare încă prea amar. Și așa o ad în fiecare dimineață, că timpul zboară altfel, cu zâmbetul pe față. Hai să o lăsăm așa, poate în altă zi ne vedem la o cafea, sau la un popcorn într-un cinema. Cine m-a rănit așa? Cine mi-a rupt inima? Cine m-a făcut să plâng toate nopțile la rând? Viața ca la cinema. Mă simt pierdut, astăzi lipsa ta mă doare. Rememorez toate vorbele amare. N-aș fi crezut, cuvintele pot fi criminale. Și în casa mea mă simt ca într-o închisoare. Da, bine. Să spui ce simți pe față, para nu mai fi în tren. Și trenul meu pare a fi plecat din gară. Eu încotro să merg acum că aș veni